Dragilor, bun găsit! Vă arăt astăzi una dintre rețetele mele preferate de pâine. Facem o pâine cu drojdie, deși eu sunt mare amatoare de pâine cu maia, dar astăzi am filmat pentru voi o pâine cu drojdie care se menține proaspătă 2-3 zile, are coajă rumenă și crocantă, iar miezul se desface în fâșii ca un cozonac. E o pâine foarte simplă, foarte bună. Haideți să vă arăt cum o fac. Ingredientele sunt pentru o singură pâine, împletită, coaptă într-o tavă de chec. Dacă vreți să faceți 2 pâini, dublați cantitățile. Eu nu am o făină preferată pentru pâine. Pe mine, orice făină de la o marcă din aceasta cunoscută e la fel de bună. Trebuie doar să vă uitați la procentul de proteine, care este întotdeauna trecut pe pungă, și să o alegeți de la raft pe cea care are prețul cel mai mic și cel mai mare procent de proteină. Cam ăsta este criteriul după care aleg eu făina atunci când vreau să cumpăr făină din supermarket. Orice făină pentru pâine, tip 650, dacă are proteină peste 11, e foarte bună. Sarea o cântărim, nu o punem din ochi. Sarea pentru pâine ar trebui să fie 2% din cantitatea de făină. Așadar, la 500 de grame de făină, 10 grame de sare, ca să avem o pâine gustoasă și să nu fie fadă. Totuși eu, ca să mai reduc sarea, am pus de data aceasta doar 6 grame de sare. Uleiul îl cântărim, el este cel care va face pâinea să se păstreze proaspătă mai multe zile. Punem 50 de mililitri, asta pe cântar înseamnă cam 40 de grame. Drojdie, cred că ați văzut la mine de fiecare dată, la fiecare rețetă cu dospire, eu folosesc pliculețele acestea de drojdie instant. Am pus un pliculeț de drojdie. Dacă vreți să folosiți drojdie proaspătă, aveți nevoie de 25 de grame. Drojdia instant se adaugă pur și simplu peste făină, pun în bol și sarea, dar nu chiar peste drojdie, mai într-o parte așa. Și am cântărit și zahărul, 30 de grame de zahăr, potențează acțiunea drojdiei și dă și un gust plăcut pâinii. Nu e nicio problemă, dacă nu vreți să-l folosiți, îl puteți omite. Am pus și zahărul în bol și mai avem nevoie, bineînțeles, și de apă, 250 de mililitri. Apa trebuie să fie ușor călduță, ca pâinea să dospească mai repede, dar la maxim 40 de grade, ca să nu omorâm drojdia. Eu o încălzesc puțin la microunde, doar cât să fie ușor călduță. Am atașat la robot cârligul pentru frământat. Bineînțeles că puteți să frământați și la mână sau la mașina de făcut pâine. Am lăsat robotul să amestece puțin ingredientele uscate și abia după aceea încep să torn alternativ făină și ulei. Dacă frământați la robot, sunt suficiente 7-8 minute. Dacă frământați la mână, ar trebui să munciți cam 15 minute. Asta ca să dezvoltăm rețeaua de gluten și să avem un aluat puternic care să ne ofere o pâine bine crescută și frumoasă. La final, când este suficient de bine frământat, aluatul trebuie să arate cam așa, să fie fin, neted, să nu se lipească de mâini și de castron, să fie moale și elastic, foarte plăcut la atingere. Punem aluatul să dospească într-un castron uns cu puțin ulei și când punem aluatul în castron, îl răsucim așa puțin pe toate părțile ca să se îmbrace și el într-o peliculă de ulei, să nu se usuce la suprafață. Mamaia mea făcea și o cruce peste aluatul de pâine și îmi place și mie să fac gestul acesta. Am acoperit castronul cu o folie alimentară și lăsăm aluatul să crească până când își dublează volumul. Eu îl pun în cuptor. Cuptorul meu are un program de dospire la 40 de grade, dar sincer mie mi se pare un pic cam mult, cam mare temperatura, așa că aprind cuptorul la programul de dospire doar 2-3 minute cât să se încălzească puțin, apoi sting cuptorul și bag aluatul înăuntru cu cuptorul stins. Îl mai verific din când în când, aluatul își dublează volumul cam în 45 de minute, poate o oră, depinde de temperatură.
dar ăsta e cel mai bun indicator, dublarea volumului. Aluatul e moale, e pufos, îl frământ un pic în castron ca să scot afară gazele acumulate prin dospire. Apoi îl împart în 2 părți egale, le dau formă de bilă și pentru că aluatul, după ce l-am frământat un pic, nu mai este la fel de cooperant și nu se mai întinde la fel de ușor, are nevoie de un pic de odihnă, așa că îl acoperim cu un șervet de bucătărie și îl lăsăm pe blatul de lucru să se odihnească 10-15 minute. După perioada de odihnă, aluatul se întinde ușor, îl întindem cu palmele într-o foaie cam de 30 pe 20 de centimetri, pe care apoi o rulăm ca la cozonac, dar fără umplutură. Procedăm la fel și cu cealaltă jumătate de aluat și apoi împletim cele 2 suluri exact ca la cozonac. Punem pâinea în tava în care am pus hârtie de copt. Lăsați marginile hârtiei de copt un pic mai lungi ca să vă fie ușor să scoateți pâinea din formă după coacere. Și urmează a doua dospire, acoperim forma cu un șervet și o lăsăm pe masă sau pe blatul de lucru, deci la temperatura camerei, pentru a doua dospire timp de 30 de minute. Între timp, punem 50 de ml de apă într-un castronel și o linguriță de miere. Dizolvăm mierea. Puteți folosi și zahăr dacă nu aveți miere. Și cu amestecul acesta de apă și miere ungem pâinea la suprafață și apoi o presărăm cu semințe de mac sau cu alte semințe pe care le aveți în casă, poate susan, de exemplu. Mierea cu care am uns pâinea se va carameliza frumos în cuptor și va da crusta aceea rumenă și crocantă. Coacem pâinea la 200 de grade pentru aproximativ 40-45 de minute, depinde de cuptorul fiecăruia, cuptorul să fie preîncălzit. Și așa arată pâinea noastră după coacere, miroase grozav, o să vedeți că mirosul o să vă amețească, efectiv nu reziști să nu rupi un colț din pâinea aceasta. Totuși eu vă sfătuiesc să o lăsați să se răcească pe un grătar și să o tăiați după ce se răcește complet. Acum, orice pâine, imediat după ce o scoatem din cuptor, dacă o rupem, arată grozav, oricât de prost ar fi aluatul, tot bine arată. Dar eu am tăiat pâinea a doua zi ca să vedeți cum se prezintă la interior după 24 de ore. Efectiv, miezul se desface în fâșii ca un cozonac, e foarte pufos, foarte gustos, iar coaja e crocantă și delicioasă. Și ca de obicei, colțul e al meu, mă premiez cu un colț de pâine uns cu unt și picurat cu miere. Ăsta e cel mai mare răsfăț pentru mine. Dragilor, sper să vă placă rețeta mea de pâine, sper să o încercați, e o pâine simplă, dar atât de bună. Vă aștept cu întrebări, dacă sunt, în comentarii sau cu impresii și ne vedem în curând cu o nouă rețetă. Vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!